Cum scăpăm totuși de toată posesia demonică despre care vorbește Iisus că stăpânește oamenii, inclusiv pe cei credincioși? Soluția simplă tot de la El, prin cuvântul lui Dumnezeu. Ce făcea Iisus când era ispitit? El spune, înapoi a mea, Satanul, căci stă scris. Acel cuvânt pe care noi îl punem în inima noastră ne va salva și ne va păzi de orice atac al celui rău. Și acest pământ este din ce în ce mai influențat și din ce în ce mai chinuit de posesie demonică. Pentru că sunt atâtea probleme și confuzie și nelămuriri și păcate și necurății, încât nu mai știm încotro. Dar prin cuvântul lui Dumnezeu se face totul clar și învățăm să călcăm pe toată puterea vrăjmașului prin credința în Dumnezeu. Asta este biserica.